Biserica Romano-Catolică, Toți Sfinții, Sfântul Anton, Craiova, strada Mihai Viteazu, numărul 10. Uite, automatizare la ușă, mă gândesc la domotecul lui Răzvan Petru Scurtu din Banca Națională, sucursala Dolj. Deci monument istoric, historic monument, biserica Toți Sfinții, Sfântul Anton, altă serie de ghilimele, pe fundații din 1654, referință 1844, 1848, strada Mihai Vitează, numărul 10, numărul 259, DG, majuscule fiind, liniuță 2 roman, liniuță M minuscul, liniuță B majusculă, liniuță 08069. Și în amintirea centenarului acestei biserici, care a avut loc în ziua de 11 octombrie 1927, fiind Papa Piu al XI-lea, regele Mihai I, arhiepiscop Alexandru T.H. Cisar, prefect al județului Cenegrescu, primar Emil Tătărescu, paroh canonicul Andrei Cucca și comitetul parohial Gustav Böhm, Iosif Knobloch, Francis Dalla Barba, Wilhelm Gottwald, Emil Clara, Gheorghe Lescovar, Ion Mediț, Wenzel Pilț, Ion Peresuti, Angelo Paulon, Francis Suteanu, Felix Weidman. 1827-1927. Parcă Mihai Farcu fusese căsătorit sau ceva cu o Dalla Barba. Deci Mișu Farcu, colegul meu de armată. Nu, dar a fost reală chestia de pe 11 septembrie 2001 sau e o minciună? Eu zic că e o minciună deja. Deci eu zic că e o minciună. Deci probabil, așa zi, și Taliban nu există, sunt altceva. In Erinnerung Johann Oberding, în amintirea geboren 9/6/1927 in Neue Arad, Aradul Nou Techniker. Sein grosser Einsatz für das Wohl seiner Mitmenschen war zukunftsweisend für das Verständnis und Miteinander über Ländergrenzen hinweg. Gewidmet von seinen Partner und Freunden aus Graz, Österreich. 2005, Landesberufsschule 5 Graz. Democratische Forum der Deutschen, Craiova. Cam atât. Mision 1897-1918. Rete Daine Zele. Donata de la Villa Fratelli Mander Michele, 1923. Deci încep să mă gândesc la Marie Roz Mociorniță, care a trebuit să se replieze din România când a fost amenințată cu călcatul cu mașina în zona Primăverii. Deci probabil erau operativi cefe groase gen GRU. Deci probabil deja au ieșit parașutiștii GRU pe traseu. Stop recording.